Ionuț Obedeanu este ca de obicei în emisiunea noastră, pentru că el va fi în permanență la această emisiune, este formația emisiunii Talent Show și, bineînțeles, alături de el este Cătălin, nu? Buzoianu. Tu l-ai recomandat, mie îmi face plăcere să vii la emisiunea noastră, bine ai venit! Să rămână și bine v-am găsit! Și pentru prima oară când vin la tine în emisiune, mă simt extraordinar de bine. Păi să nu ai emoții, da? Emoții mai sunt, ca de obicei, ca la oricare. Trecem peste ele. Să înțeleg că ai o manea, nu? Am mai multe piese. Deocamdată am venit cu două piese făcute de mine, totalitate, și una live. O să cântăm și o piesă live ca să fie bine, să vadă lumea. Să asculte telespectatorii și live, așa e normal. Te-ai gândit foarte bine. E bine să cânți și live pentru că telespectatorii vor să vă asculte în primul rând live. Ionuț, eu îți mulțumesc frumos că întotdeauna tu ai fost alături de mine și sper ca de acum încolo să fii în permanență alături de mine. Trebuie să spunem telespectatorilor că o perioadă o să fim plecați în Germania, să dea Dumnezeu să fie bine. O să avem niște spectacole pe care probabil că Neacalu va veni să le filmeze. N-are cum să lipsească Neacalu de lângă noi. Mai ai ceva de spus? Aș putea să spun și eu la toți prietenii mei, la toți fanii mei, din Ilfov, ca să spun așa, să asculte piesele și să fie bine pentru toată lumea. Păi haideți să-l ascultăm împreună, bineînțeles, cu Ionuț Obedeanu. Succes mult!